Salutare lume, astăzi facem o tură de Minecraft. Dați. După cum știți, când am rămas. Uitați lumea mea veche. Astăzi trebuie să luăm câteva sende. Gata, am luat 9 bucăți și nu mai trebuie pentru casă. Hei, Gumball, cred că ți s-a stricat fixul. Dă-mi puțin de rău. Hai, nu să-l pun la prăjit. Nu. Așa. Furnal. Punem 3 aeronori. Ne facem o bețe și câteva torțe și o sabie. Da. Ce grafică mișto adăugă Minecraft. Așa. Acum mergem să ușă închide odată. Mergem să omorăm aici. Sunt două. Trebuie să-mi fac un pat. Unde? Gata, am murit. Gata. Trebuie să mai sunt aici. Delicioasă, nu glumă? Ia spune, cum ți s-a părut prima înghețată la cornet, hot-dogule? Râzi cu noi în fiecare zi! Un alt deșert. Ce faci, mare domn Gas? Mă uitam la o comedie caragioasă. O, da? Mi s-a făcut și ironul. Punem semințele și lemnul. Da, mă bucur că am construit acest vehicul Și rapid și când să uimitor fac... cu mâinile Nu, mele și cu picioarele. mai trebuie să ne facem torțe. Că mie de dimineață mă duci până la minat. Am construit prințesa asta de la primul șurub. Cu lucruri care zăceau degeaba Așa pe prin urât, tot. așa pe urât. Practic un Thomas Einstein al zilelor noastre. Dar de un Dar nu să facem. După cum auziți, a venit frățiorul meu lângă mine. Vedeți bine. Până. Da, cred că l-ați auzit. Așa. Și o să mai pun pe afară.
Domnule și de ăștia, Jack of Lantern. Așa și așa. Ce cu meterule. Iar acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și un share. Pa! Mi-a și mie tableta. Uite acolo. Îmi dai? Ce locul ăsta? Da. Am venit la episodul meu fascinator. Știi că acum mă duc să cumpăr club. Un joc video e deja pregătit. Dar mai întâi să aducem 9 sucuri. Ce bine mă pun noi. Da, încât știu că vrei cea mai bună delicios burger! Cum? Poate burger? Salut! Ce mai faceți? Stai, boss, crede că burgerii sunt mai buni decât burrito. Beast, voi nu pricepe că burgerii sunt stimă de deliciositate. Lămuriți în care este mai bun, vă rog. E o întrebare grea. Da, nu știu care e mai bun. Mie nu-mi pasă. Aduceți-vă argumentele. Super fain, și mă gând și pe Minecraft. Eu să fiu și pe Minecraft. Da. Ați dat.